Dumnezeul meu mântuitor, cel care ai promis fericire nestânjenită, atât în viața aceasta, cât și în cea de apoi, pentru cei ce trăiesc în cuvântul tău și nu calcă legământul tău. Cel care te arăți fără înduplecare în fața celor mândri, dar binecuvântezi cu daruri sfinte pe cei cu credință neprefăcută. Cel ce ne-ai îndemnat să nu ne amăgim sufletul cu plăcerile lumii acesteia, ci să căutăm nemurirea, urmând smeriți îndemnele Fiului Tău. Veghează-mă, Doamne, în noaptea care vine, dăruiește-mi somn liniștit și odihnește Tu în mine, Duh Sfânt, dătător de viață. Nu lăsa ca ale mele gânduri adunate în această zi să-mi fie ele prilej de frământare, ci ia Tu, Doamne, la Tine toate grijile mele și fă Tu cu ele după cum e voia Ta. Iar pe mine umple-mă cu nădejde în ziua de mâine, în darea Ta cea bună și în toate cele pe care mi le-ai făgăduit. Amin. Dă-mi, Doamne, o noapte liniștită și odihnește Tu în mine, cel care zilnic veghez la porțile Tale, cel care Te caut mai cu patimă decât deșertul caută ploaia, și mă bucur de fiecare zi primită de la Tine ca de o sfântă comoară. Ocrotește-mă acum la vreme de seară, păzește-mă de gânduri întinate și dă-mi odihnă curată după această zi încărcată. Îndrumă-mi, Doamne, sufletul înspre liniște și înspre curăție, căci multe îl încearcă și numai la Tine găsește alinare. Primește această mărturisire a credinței mele și ușurează-mă de toate cele apăsătoare, ca potolit să pot petrece noaptea și ziua cea de mâine. Într-un numele Tău și al Preacuratului Fiului Tău și al Sfântului Duh. Amin.